Sau trăiesc, da. Bine ați venit la al doilea episod din seria noastră de David reacționează. Astăzi vom reacționa la asta. Hai să vedem. Astfel la baza mașinii. E pisic. Deci odată când am fața la pisică și pisica s-a speriat. Ok. Ok. Cut. No. Ok. Sau zice no, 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 no. Și mă tot de cu no way. S-a dus în canapă și adică poate. Nu, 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 nu. Și asta spari în zăpadă. Aia zice, nu, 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 nu. Și aparent, muța, așa cum e aparent. Asta vrea să prindă mult, vrea să prindă, adică, da cade acolo. Bă, te bați cu o pisica, bă. Tu știi cu cine te bați? Te bați cu nenea. Care vrea să te bați? Bă, stai bă, blin. Stai așa, blin. Așa. Deci așa fac și muțele mele. Da. Poate un video. Să vă arăt muțe. Ok, o mirosit pisica, s-a pus pe jos și pisica l-atacă. Normal, s-a face orice pisică sau orice câine. Arată ca animalul respectiv. Asta lasă să prindă becul, dar și multă tot o închide. Ce vă spune, dar am zis că n-a închisă. Mă rog, cu becul închis. Mă placă de aici, băi, pleacă. Toată soiul de bec. Zici că stai moartă. Soiul, s-a luat-o somn, o frat-o somn. Dacă nu te duci, o mâța am clapă în cap la cal. Ajută. Și două mâță. Când se uită, n-are niciun stres, vede că nu până înapoi. Mâța-i dă iară. Sau nu. Hai bă. Acolo, deci acolo, nu, apare acolo e mâța, știi? Și ăsta trage un piculeț cu ușa și mâța o închide ușa cu totul. Că uite la el și eu, câte acum, sunt. Vreau ușa închisă, bine? Ca să mă spăl. Asta. Bă! Da-o văzut așa mulță în viața mea. S-a știut ca să bate. Doamne, Doamne. Și-a văzut ce faci. Da, e bine, tu. Să să-mi... Dar nu pare de aia direct, vezi că vomit, bă, vezi că vomit, nu mai fac că vomit de aia. Bă, vomit, nu știu, vezi că vomit pe tine. Uite-mă că apărai. Muța bună la ping-pong sau ce asta? Adică muța bună la ping-pong. Uite așa bună la ping-pong. Pisca leacă. Plaba, o muță obișnuită. Asta ca adevărul. Deci, ca de obicei. S-ar mută două în față. Da? Ok. Am
Așa. Gata. Eu acum. Ce? Eu am fost bucătărie. O să-mi au piciorul, o să bucătărie și beau niște Pepsi. Și-a fi fază. Dă-i, Iosine, dă-i. Dă-i, bă, revistelul, dă-i. Vreau să cacă pe el. Stai așa. Nu vreau, lasă să stau cum vreau. Stai așa. Nu vreau, mă. Ok. Lumea, nu? Noapte